cunoașteți că conform algoritmului aprobat de Alianța 1, Alianța 2, apoi confirmat de coaliția, toate instituțiile de forță, serviciile speciale, poliția, instanțele de judecată, Curtea Constituțională a fost împărțită în baza criteriilor politice de către liderii partidelor care au format coaliție de guvernare. Cu alte cuvinte, și procuratura, și judecătoriile, și Curtea Constituțională se află în buzunarii oligarhilor care conduc aceste partide și care conduc acum Republica Moldova. Cazul de la tragic de la Pădurea Domnească a dezvoltat tot sistemul care funcționa, pentru că a dovedit că instituțiile de drept nu acționează în interesul cetățenilor și nu respectă legislația. Cazul de la Pădurea Domnească a demonstrat că toate aceste structuri de forță și justiția se află în buzunarul oligarhilor. Sistemul judiciar este evident că este corupt și este de fapt un sistem foarte putred. Nu numai noi, comuniștii, am atenționat despre acest fapt, dar chiar și cei care au contribuit financiar pentru excluderea corupției din sistemul judiciar, mă refer la partenerii europeni și în special ambasadorul Tapiola recent, de fapt, a spus o sentință asupra acestei pseudo-reforme în sistemul judiciar, care, cred că din disperare, a spus că este cel mai corupt sistem, de fapt, nu numai din Europa, dar cred că din toată lumea. Cunoaștem că ultimii 3-4 ani de zile, în special Uniunea Europeană, a pompat milioane de euro în calitate de credite și granturi pentru modernizarea și excluderea corupției din judecătorile moldovenești. Cu regret vedem că acești bani s-au dus ca apa în nasip, fără niciun rezultat. Cel mai mare neîncredere din partea moldovenilor este sistemul judiciar, judecătoriile, justiția, inclusiv și Curtea Constituțională. De fapt, această neîncredere, după ultimele date, a ajuns la cifra de 90%. Și corupția, în primul rând, se asociază cu justiția, cu judecătoriile în Republica Moldova. De ce propunerile a noastră a comuniștilor sunt cele care sunt așteptate de către cetățenii Republicii Moldova ca să readucem nu numai încrederea în viitorul, dar să readucem democrația, statul de drept și, ceea ce este important, legalitatea în Republica Moldova. Din ceea ce propunem noi comuniștii se referă în primul rând la Parlament. Deci noi acum constatăm cu regret că are loc așa zisul turism politic. Aici vreau să spun că propunerea noastră este ca deputații care trădează alegătorii, și aici se referă nu numai la deputații din Parlament, dar și la toate alte nivele, cum ar fi consiliile raionale, consiliile locale, mandatul lor urmează să fie retras și aceste modificări trebuie să fie făcute în Constituție și sperăm că vom avea și majoritatea și înțelegerea necesară ca în următorul Parlament să excludem acest turism politic în așa fel ca toți care sunt aleși pe listele partidelor să îndeplinească mandatul până la sfârșit, iar în caz de trădare acest mandat să fie rechemat. Un alt principiu din programul nostru electoral ține de neutralitatea. Deși cunoaștem că în Constituția Republicii Moldova este expres prevăzut neutralitatea și neutralitatea permanentă a Republicii Moldova, cu regret, în ultimul timp, tot mai des auzim voci care spun că Moldova trebuie să se dezică de această normă constituțională, că Moldova trebuie să adere la careva blocuri militare. Atunci când auzim astfel de propuneri din gura lui Gimpu, asta este o situație, aici e clar, cunoaștem diagnoza respectivă. Dar atunci când astfel de propuneri apar de la Timofte, care se consideră că este președinte a Republicii Moldova și a jurat pe Constituție și respectarea prevederilor constituționale, atunci aceasta este foarte, foarte grav. Mai mult decât atât, pentru lichidarea statutului neutru a Republicii Moldova promovează pe ascuns și unele partidele care se află acum la guvernare. Mă refer la Partidul Liberal-Democrat și Partidul Democrat, care văd viitorul Republicii Moldova în blocul NATO, ceea ce este absolut
nu numai că e neacceptabil, dar este periculos pentru Republica Moldova. Ca să excludem astfel de manevre și posibilități, noi comuniștii propunem ca statutul neutru al Republicii Moldova să fie perfecționat și prevăzut și într-o lege adoptată de Parlament, dar, ceea ce este și mai important, propunem ca acest statut să fie întărit la nivel internațional, în cadrul unei instituții internaționale cu importanță majoră în plan regional sau chiar mondial, cum ar fi Organizația pentru Securitate și Cooperare în Europa, cum ar fi Organizația Națiunilor Unite, să fie primită în formă de declarație prin care s-ar recunoaște internațional statutul neutru al Republicii Moldova. Noi, comuniștii, propunem ca problemele de importanță majoră în societate, în special cele ce țin de politica sau vectorul dezvoltării a Republicii Moldova și în special vectorul extern, să fie obligatoriu nu numai consultate, dar să fie realizate în dependență de voința cetățenilor. Adică propunem problemele majore să fie scoase la referendum și cum vor vota, cum va fi expusă voința oamenilor, așa va fi promovată și politica, în special politica externă.